Hi, I am here with Andy. With Andy Bonamino. Bine ați venit la un nou vlog dincolo de stadion și uitați că a venit momentul și plecăm în aventura noastră sud-americană de peste o lună de zile. Suntem în aeroportul Otopeni, zburăm acum la Istanbul, vlogul începem aici și probabil o să-l terminăm vineri seara la meci la Argentinos Juniors cu Newell's Old Boys. Acum ne așteaptă un zbor de o oră către Istanbul, suntem în aeroportul Otopeni, după care mâine dimineața la ora 10 plecăm către Buenos Aires cu o mică pauză la Sao Paulo de realimentare și o să ajungem joi în jur de ora 20 seara în Buenos Aires, ne odihnim, după care avem vineri zi full de fotbal, vizităm puțin orașul, ne-am strâns deja cu toată lumea, o să o cunoașteți pe parcursul acestui vlog, poate mergem și în Liga 3-a la un cartier mai mărginaș din Buenos Aires la un meci de baraj, dacă nu, seara la Argentinos Juniors avem deja vorbit totul, după meci mergem și la muzeu, ne vom întâlni și cu prietenul nostru de acolo, cu Loco. Stați atenți pe vloguri, dați subscribe, comment și share, că o să vină un material de cea mai bună calitate. Avem și acum niște lavaliere care se aude, cred că acum mult mai bine, că am avut problema asta în trecut. După care o să vină vlog din 3 în 3 zile, vloguri lungi cu istorie echipelor, cu absolut tot ce facem noi în această aventură. Până una alta, rămâi alături de noi și urmărește dincolo de stadion. Bună dimineața din marele Buenos Aires! Am ajuns cu bine, nu am mai filmat pe avion, v-am lăsat doar cadrele care le-am mai tras, am fost destul de obosiți, n-am dormit numai vreo 2 ore pe tot drumul de 20 de ore cât a fost din Istanbul. După ce am ajuns, am luat rapid un taxi, am mers la cazare, ne-am cazat, totul e ok, acum mergem să schimbăm bani și cred că vom avea o surpriză, să vedem câți bani vom primi, o să vă arătăm și după plecăm spre oraș, vă prezentăm orașul, iar mai diseară mergi la Argentinos Juniors. Totul a decurs perfect. O să vă arătăm acum cum am schimbat banii, câți bani am primit. Am o informație de aici, de la bancă, că o să primim niște calupuri mari de bani, dar vom vedea. Sunt bagnote foarte, foarte mici. Revenim de la hotel cu banii primiți. Cred că o să avem nevoie de o pungă sau de un ghiozdan și un taxi să fugim repede la cazare. După care din Buenos Aires, din zona centrală, ne plimbăm pe la Teatru Colón, pe la Obelisc, dar revenim de la fața locului. Rămâi alături de noi până atunci. Am schimbat și banii, am crezut la început că ne dă de 2000 mai mulți, dar na, ne-o dat și de 2000 și 10.000, cam așa e treaba cu inflația în Argentina. Numele era greșit pe transfer, o trebuie să sun în România, să schimbe, destul de dificil, da? Am rezolvat, principal mergem să lăsăm la cazare, îi băgăm în safe și după în oraș. Alo, alo. Și iată-ne probabil în cel mai reprezentativ loc din Buenos Aires, la Obelisc. Cred că toată lumea care s-a uitat la poze cu Buenos Aires sau cu Argentina știe despre acest monument. Este simbolul orașului. Aici se sărbătoresc cele mai mari succese. Chiar la finala campionatului mondial din Qatar a început lumea să se strângă aici, iar după câștigarea campionatului mondial peste între 3-5 milioane de oameni s-au strâns aici și au sărbătorit marea victorie. De aici vom pleca către Calle Florida, o stradă reprezentativă din Buenos Aires cu multe magazine, schimburi valutare, vedem dacă găsim ceva suveniruri sau tricouri de fotbal, după care ne vom îndrepta către Piazza del Mayo și mai apoi plecăm către El Monumental să viziteze oamenii din primul tur, să viziteze Monumentalul, să vedem puțin muzeu, revenim cu imagini și de acolo, iar mai apoi la masă și spre stadion. Mi-am făcut un nou prieten mai aici.
Și ultima oprire înainte de a pleca către El Mas Monumental, stadionul celor de la River Plate, este Casa Rosada, Palatul Prezidențial al Argentinei. Putem să vedem această culoare rozalie, care este dată de un între partidele rivale, roșu și alb. Așa au reușit să facă culoarea aceasta, trecând peste compromisul politic. Aici, la acest balcon, ieșea Evita Peron și ținea discursurile. S-a filmat și aici un film legendar în care a jucat Madonna în rolul Evitei Peron. Mai multe despre Evita Peron o să vă dăm zilele următoare, când o să ne plimbăm și în alte zone din oraș, dar probabil una dintre cele reprezentative figuri din istoria Argentinei când vine vorba de scena politică. Ne urcăm imediat într-un metrou de suprafață și plecăm către El Mas Monumental. Revenim de acolo direct cu specialitatea casei, cu clipuri despre fotbal. Și uite, ne ajuns la El Mas Monumental, cel mai mare stadion din America de Sud, casa celor de la River Plate. Pornim către muzeu și revenim de acolo. Și am ajuns la muzeul lui River, dar înainte vreau să vă prezint puțin restaurantul din stadion. Mi se pare un loc superb, n-am mai văzut mai la nicio echipă, nici în Europa așa ceva, probabil prin Spania, dar nu la nivelul ăsta. Uitați aici cât de bine poate să arate. Generații întregi vin aici, servesc masa înainte de meci sau după ce vizitează muzeul. Nu știu, mi se pare ceva inedit. Vreau să îmi lăsați și voi în comentarii dacă mai știți echipe la care au chestii de genul, dar chiar mi se pare o chestie super unică. Haideți să mergem la fan shop, la muzeu și pe stadion. Vă arătăm imediat cum arată totul aici la River, la stadion. Și să intrăm acum în adevăratul muzeu, unde putem vedea din prima vitrina de trofee, Copa Libertadores. Copa Interamericana și Cupa Mondială a Cluburilor, câștigată de River Plate împotriva lui Steaua București în 1987. În Japonia. 86, pardon. Greșeala mea, decembrie, deci aproape de 87. Am intrat și pe stadion, pe Monumental. Nu o să vi-l arăt așa de mult, pentru că cu al doilea tur o să venim peste 3 săptămâni aici și o să vedeți totul, adică peste 2 săptămâni, în 2 noiembrie, mi se pare, la River cu Gimnasia La Plata. Deci, puțin așa vă arăt stadionul, nu mult, că o să-l vedeți în toată splendoarea lui în zi de meci, că așa, fără zi de meci, e destul de trist stadionul. Și am ajuns la stadion, la Argentinos Juniors, cam așa arată cârciuma la care se strâng suporterii. Uitați aici, pregătire înainte de meci. Și acum să luăm biletele la Argentinos Juniors. Todo la pasaportes. ¿Tenían reserva? Sí. Ok. Așteptăm să vedem ce bilete o să fie cartonate din ce am văzut aici. Atmosferă destul de interesantă. Am intrat și în crâșmaia a suporterilor. Am văzut că se mai strâng suporteri și prin partea cealaltă. Mergem, filmăm totul, vă redăm de la fața locului. O să fie primul meci din aventura sud-americană. Suntem la clubul lui Diego Armando Maradona și aici o să fie plin de grafitiuri cu Armando Maradona, cu religia proprie care o are Diego și stadionul se numește în numele lui. Presimt un meci destul de închis, 2 goluri maxim, un 1-1 am mizat eu, ceilalți oameni au zis că o să fie festival de goluri. O să vă arătăm zona, ne mai plimbăm un pic, probabil luăm și un fernet cu cola, după care din stadion, atmosfera eu zic că o să fie destul de decentă. Vă arătăm hincea de Argentinos Juniors și dincolo de stadion începe aventura fotbalistică cu adevărat. Poate aveți ceva interviuri cu unii oameni de pe aici, dar nu promitem încă.
Să vedem că par mai multe chestii acolo, a? Iconiță cu Diego ne dă, cred că. Să intrăm acolo la el, la biserică. La biserică, cred că da. Gracias. A ustedes. Santo Diego. Și biletele le avem. Hai să mergem. 10. Minuto 10. Lo seguimos homenajeando. Gracias. A ustedes. Chori, chicos, los mejores choris de Barrio Patrón, tenemos Matadero. También aguante Matadero, pero. Mejor chori. El mejor chori del Fernet? barrio Patrón. Fernet? Fernet? No, no, alcohol no podemos vender. No? No se puede. Ci că nu este alcool. Să vedem. Sfârâie deja grătarele, să pregătesc pentru sfârșitul meciului, cred că. Aici Diego Eterno. Să mai vedem una alta. Barcu, jocuri. Se servește și aici și bere. Aguante. ¿Cómo va la cosa? Hi, I am here with Andy. With Andy Bonamino. Okay, and Andy is Boca fan. I'm a Boca fan, but I really like Argentinos Juniors too, Because of Diego? Or? because of Diego Maradona, Riquelme, and other players from here. Today we have a game against Newell's Old Boys, the Lionel Messi first team. Yeah, Do you think will be a good atmosphere today? sure, for sure. This team is a really passionate team, you know. Yeah. Here in Argentinos Juniors, play Maradona, play Riquelme, play Sorin, Cambiaso, Fernando Redondo, and too many players. Diré del primer gol de Messi en Argentino Juniors. Primo gol de Messi. Oh, the first goal of Leo Messi with the Argentina shirt. the Argentina shirt was here in the Diego Armando Maradona Stadium. And what can you say about the 10 minuto? Minuto 10. Oh, the 10 minutes. 10 minutes. Yeah, everyone wants to make an applause. An applause for Diego. For remember And- Diego. And the hincha, the supporters here. Amazing. Amazing? People, too many people from this neighborhood. Yeah. But why they are not all in the same place? Or? Because too many family. Too many families. Yeah, too It's many a neighborhood it's a club neighbor club. Okay. That's right. Then you go also tomorrow to Boca. For sure. We will go Tomorrow also- we have an amazing match with against Belgrano de Córdoba. Okay. Thank you very much, and we will see, and we will stay in the contact. Enjoy the team. Ahí. Thank you. Thank you. Ia să vedem ce ți-ai luat. Pune acolo. Camiseta. Să vedem cum arată camiseta. Ce faină e. Umbro. Cât a fost? 22. 22 de mii. 60 de lei. E chiar tare. Mărimea cât e el? XXL, nu prea e pe mărimea mea, dar... Da, poate mi-l dai mie. Diego Maradona are religie în Argentina. Mergem să intrăm. Mai este jumătate de oră până la meci. Nu prea e atmosferă așa de tare înainte de meci aici, dar am vorbit cu niște jurnaliști cu care ați văzut și voi video de dinainte. Aici e mai mult un club așa de familii, de generații, dar o să fie tare. Diego e el mejor jugador del mundo. Ia să intrăm noi pe stadion acum. Por acá, por favor. Vengan para acá. Mergem cu prietenul nostru de la Argentinos Juniors, cu romanii, fără probleme. Avem prietenii peste tot. El templo de fútbol. Termina el partido. Sí. Termina el partido, entramos al museo. Se sientan acá o acá, cualquiera de los dos lados. O de aquel lado, no hay Ok. número. A Diego. ¿Ok? El baño en el fondo. Sí. Baño del caballero, baño en el fondo. ¿Está? Termina el partido, venimos acá. ¿Listo? Ok. Adelante, señores. Ia să vedem cum arată pentru prima dată, primul meci din tur, stadionul Diego Armando Maradona.
Deschidere de scor. Newell's Old Boys deschide scorul cu Argentinos Juniors. Super execuție. Din păcate n-avem tabelă de scor, deci... Bagonațe, mă! Revenire de scor! Argentinos Juniors revine! Minutul 17, Argentinos reușește să revină, să întorcă de la 1-0, 1-2. A început și aici lumea să cânte, e o nebunie totală pe stadion, abia mă aud. Majorare de scor, 3-1 pentru Argentinos Juniors. Se pare că vom vedea un scor fluviu. 4 minute până la pauză. Se aruncă prosopul.
3-1 la pauză pentru Argentinos Juniors, festival de goluri. În tribună, din păcate, gazdele nu se prezintă așa de bine. Cred că e un protest al Hincadei, a galeriei, dar totuși atmosfera e una foarte bună, se cântă bucurie la goluri. Nu m-am așteptat la atâtea goluri. Se pare că în Argentina de data asta ne-a fost despășită așteptarea privind fotbalul. În a doua repriză să vedem ce se va întâmpla. Revenim cu concluziile după meci. Eu zic că am făcut treabă bună până acum. Te rog frumos, abonează-te, că mâine avem mare meci. Mâine mergem pe Bombonera la Boca Juniors și o să avem un conținut cum n-a mai avut nimeni în România. Rămâi dincolo de stadion. Și după meci, cum spuneam, am intrat și în muzeul celor de la Argentinos. Muzeul micuț, dar de respectat, că o asemenea echipă are un muzeu și ar trebui și echipele de la noi să ia acest model. Cambiasso. Tricouri, trofeele, Copa Libertadores, la loc de cinste, toate campioanele de Copa Libertadores. Final de partidă, 3-1 pentru Argentinos Juniors pe teren, un meci spectaculos în tribune, așa și așa. Încheiem de aici, dintr-un cadru mai special, episodul de astăzi. Mergem acum către cazare, iar mâine de dimineață ne trezim și plecăm către la Bombonera, în La Boca. Avem Boca Juniors Belgrano, un meci care în tribune cu siguranță ne va satisface și veți vedea cel mai tare material care l-ați putut găsi până acum. Până una alta, rămâi dincolo de stadion și ne auzim mâine.